La sfârșitul săptămânii trecute, consilierii județeni au votat bugetul de venituri și cheltuieli pentru anul în curs. Instituția județeană se bazează pe aproape 321 de milioane de lei la partea de venituri și și-a stabilit în jur de 346 de milioane de lei pentru cheltuieli, deficitul de 24,8 milioane lei urmând să fie acoperit din excedentul anului trecut. Consilierii județeni au aprobat angajarea unui credit intern de 29,5 milioane lei, iar bugetul fondurilor externe nerambursabile pe anul 2022 se ridică la suma de 2,146 milioane lei. Alte 25 de milioane de lei sunt alocate pentru programul anual al Consiliului Județean Hunedoara de întreținere și reparații drumuri județene.